Totul a început în 2008. Până atunci am fost o persoană foarte timidă, care îi plăcea să răspundă de pe loc la școală, care evita toate situațiile în care ar fi putut să vorbească în fața unui public. Și dacă și apărea o oportunitate, spuneam că nu, eu nu sunt omul care să comunice sau să vorbească. Și facultatea mi-am ales-o tehnologii informaționale, pentru că consideram că e mai bine să vorbesc cu calculatoarele decât cu oamenii. Aveam frică mare de tot ce înseamnă oratorie și comunicare. Totuși, întâmplător sau nu, am intrat într-o organizație de studenți. Și în acea organizație mi-a atras atenția faptului cât de frumos vorbeau acei studenți în fața colegilor. Ziceam, oricum asta nu-i pentru mine, eu dacă și-am să fiu activ în această organizație, am să fac și eu careva activități ca să mă evidențiez. Doar că mai târziu am înțeles, ca să pot obține o funcție care să-mi ofere o experiență pe care mi-o doream, trebuia să vorbesc în fața unui public. Trebuia să mă expun. Și nu doar să vorbesc, dar să vorbesc așa ca să aibă încredere că eu sunt omul potrivit, adică să și mă voteze. Pentru asta am înțeles că trebuie să vorbesc în fața unui public. Și am început să studiez acest domeniu, am trecut primele conferințe de pregătire în domeniul public speaking, am găsit câteva materiale pe internet și am început să fac primele discursuri. Și cel mai frumos lucru este că în primele discursuri a început să-mi placă. Mai târziu m-am întrebat de ce îmi plăcea atât de mult și de ce îmi reușeam, dar inițial eram doar pe un val de energie că îmi plăcea. Și iată așa, din plăcere, am început să descoper arta oratorică, să devin trainer și ulterior chiar să aduc și Toastmasters în Moldova. Chiar dacă am fost bun orator, nu am considerat asta o profesie. Am considerat-o doar un instrument care m-ar ajuta pe mine să-mi pot obține ceea ce îmi doresc în viață. Și iată așa am început să fac afaceri în domeniul tehnologiilor informaționale și în acest domeniu, de fiecare dată când aveam ocazia să vorbesc în fața unui public, o făceam cu încredere. Și de multe ori m-am diferențiat prin această abilitate. Doar că abia după 7 ani de zile de IT, în viața mea a apărut un om. O femeie. Cumva Dumnezeu cu mine comunică prin femei. Și acea femeie mi-a zis așa: trebuie să închizi toate afacerile și să faci doar traininguri, pentru că trainingurile pe care le faci tu sunt extraordinare. Ea practic a fost și hipnotizată la unul din trainingurile mele. Practic tot trainingul de o zi întreagă a stat și probabil că își punea întrebarea: ce fac eu altceva dacă nu fac asta? Inițial nu am acceptat ideea asta, dar mai târziu totuși a reușit să mă convingă, chiar dacă am spus că e ideea mea, dar atunci am închis totul și am început să fac doar traininguri și de 6 ani de zile fac doar asta. Și în primii ani a fost greu, a fost foarte dificil. Ca să lichidez mai multe afaceri devine foarte dificil. Practic, într-o jumătate de an m-am trezit cu 10 credite luate unul după altul ca să supraviețuiesc. Și după jumătate de an de a merge mai departe, Dumnezeu a zis că înseamnă că asta e pentru tine. Lecția ai învățat-o și mi-a trimis o idee. Atunci am înțeles că trebuie să fac un business din domeniul instruirii în ceea ce sunt cel mai bun. Era vorba de public speaking. Atunci am creat Professional Speaker. Practic este un proiect creat în jumătate de oră ca structură și în câteva zile ca lansare. Din prima secundă când m-am lansat, am avut primul client. Practic în primul curs au fost 10 oameni care au spus că e cel mai bun curs și le pare rău că nu au fost până acum la el. Ei nici nu știau că era primul curs creat de mine și era prima generație. După care le-am spus și au rămas foarte impresionați. Până în prezent am descoperit oameni extraordinari și am reușit pe sute de oameni să învăț să vorbească în fața unui public. Am trecut prin provocări în care oamenii le era frică enorm să vorbească și nu reușeau să construiască practic 2 cuvinte. Și la fiecare am găsit cheia ca ulterior să reușesc să-l fac să creadă că e posibil să vorbească în fața unui public și să-l învăț să știe cum. Și până în prezent suntem numărul 1 în domeniul public speaking și eu sunt sigur că fiecare om care vine la noi
poate într-un final să vorbească în fața unui public. Prin această poveste aș vrea să-ți transmit că, indiferent ce nu s-ar întâmpla în viața noastră, arta oratorică poate deveni parte din viața noastră, chiar dacă este și una din cele mai mari frici. Această poveste este o poveste în care am vrut să-ți prezint cum am reușit eu să ajung ca orator. Acum, cum ai ajuns tu expert în ce faci, poți crea o poveste pe acest subiect ca lumea să te accepte, să te înțeleagă și să te poziționeze ca expert. Acum, cum facem această poveste? Cu drag. Și mă bucur că te-ai înregistrat la acest webinar online. Îți reamintesc că ne vedem online. Fii sigur că ți-ai pus în calendar și că vei fi liber în acea seară. Ne vedem online.